Fetelor, avem două, 10 se fac una, avem minus. Culoare. Dacă avem minus sau... Și ne apucăm și rulăm. Da? Da. Unuța aia cu 5 degete. Da? Șnurul ăsta este baza ceramicii. Deci cum roata a fost inventată și de acolo a pornit, de uite, am ajuns pe lună din cauza la prăpătita aia de roată. Așa este și cu șnurul ăsta din lut, da? Șnurul ăsta din lut, când a fost inventat, a dat posibilitatea omului să creeze niște vase imense. Se creau niște vase în care încăpeau și 4-5 oameni în interior. Atât de mare era. Tocmai pentru că tehnica asta permite să construiești la infinit. Până ți se termină lucrul. Acum suntem cu toți campul de la... Deci mi-a plăcut asta, știi că iau eu, nu mai lua, nu știu ce, dar iau eu. Pentru că e bueno. Și luci, duci. Viva, dă un curs de da, păi, da, știu, nu știu, mai
She